Scandalul pe tema confidențialității studiului de prefezabilitate al proiectului Spitalul Municipal de Urgență Ploiești ia amploare. Primarul Andrei Volosevici a susținut în cadrul unei conferințe de presă faptul că în hotărârea de Consiliu Local votată de aleșii locali, care face referire la realizarea acestui studiu, prevede această condiție a confidențialității. A părut ireal, amuzant, jenant, mai ales că provine din partea PNL-ului și din partea PNL-ului Ploiești, ca să mi se propună public și să fiu urecheat public să mi se dea un comunicat de presă prin care mi se solicită de un senator al României, Robert Anastase, președinta organizației, și de 13 consilieri să nu pun în practică sau să nu aplic legea, în speță să nu aplic o hotărâre de Consiliu Local. Primarul Volosevici a acuzat pe aleșii liberali și pe președintele PNL Ploiești, Robert Anastase, că îi sugerează practic să nu respecte respectiva hotărâre, susținând că în această situație este instigat să săvârșească un abuz în serviciu. Aici am o anexă pe un proiect de hotărâre care în decembrie 2021 a devenit hotărâre de Consiliu Local, deci lege pentru executivul ploieștean, care are la punctul 6, și o să vă rog să nu mă credeți să verificați, această clauză de confidențialitate. Votată de 19 consilieri, singurii prezenți, 8 fiind lips. Cinstit, nu am știut cum să reacționez. Mi s-a părut ireal să votezi acum 7 luni o hotărâre de Consiliu să stabilești această clauză care e aplicabilă, după care să spui stai. Nu merge, hai să nu mai aplicăm. Pentru că, în mod sigur, nu aș vrea să cred că cineva mă instigă, un senator al României și membrii Consiliului Local, la săvârșirea infracțiunii de abuz. În momentul în care spui, nu aplica o hotărâre de Consiliu pe care noi am adoptat. Totodată, șeful executivului ploieștean susține că în spatele acestor contestații stă, de fapt, o dorință de a nu se realiza acest proiect. Am trezit cu o avalanșă de lucruri care mă pun în... Sunt indignat și o să vă spun de ce. Cred că miza, și din ce în ce mai mult cred că miza este să nu se facă un spital la Ploiești. Pentru că nu înțeleg. Și mi se pare foarte periculos. Eu înțeleg că doamna senator, sigur, locuind în București, desfășurându-și activitatea acolo, își duce familia și copiii în București. Noi însă muritorii ăștia de rând de pe aici avem un spital de pediatrie pe care chiar dânsa a constatat că sunt niște carențe la nivelul a tot ceea ce înseamnă activitate, nu activitate medicală, ci prin prisma patrimoniului. Că ăla este un spital vechi care trebuie refăcut. De ce să împiedicăm lucrurile astea? În timpul conferinței, Volosevici a mai susținut că proiectul Spitalului Municipal de Urgență poate fi realizat. Edilul a declarat că gradul de îndatorare al Ploieștiului va permite contractarea unui împrumut pentru realizarea obiectivului de investiții.